În timp ce Rusia a atacat în ultimele 3 zile cu rachete balistice populația civilă din Kiev, Dnipru și aseară, azi noapte, a atacat Harkivul, provocând zeci de victime, morți și răniți dintre civilii ucraineni, Ucraina îl zgândure pe Putin în orașul său natal în prima zi a summitului de la Sankt Petersburg. Ați văzut cu toții probabil acele lovituri ieri și avem noi imagini astăzi pe care o să vi le prezint, pentru că mi se pare sublim ceea ce se întâmplă în acest moment în Rusia, pentru că Rusia nu mai poate să-și protejeze propriul spațiu antiaerian, nu mai poate să satisfacă cerințele de protecție a propriilor cetățeni, a propriilor tovarăși, și asta datorită, nu din cauza, datorită armatei ucrainene, care a lovit masiv în ultimii ani și în ultimele luni mai ales antiaeriana rusească. Vă tot prezentam tot felul de sisteme Tor, Buk, rusești distruse de către armata rusă. Iată că ăsta este efectul. Circulă în momentul de față când vor ucrainenii pe cerul rusesc și lovesc orașele și ei se rezumă doar la obiective militare și industriale, energetice rusești, nu și la crime de război, așa cum o fac rușii, cum o fac armata de orci a lui Putin. Astăzi avem mai multe subiecte foarte interesante, între care vreau să vă prezint imagini din satelit cu ceea ce arată acum a fi terminalul din Sankt Petersburg, lovit, vizat de către dronele ucrainene. De asemenea, vă prezint niște imagini cu situația din Crimea, ocupată temporar, unde rutele logistice rusești sunt blocate. De asemenea, nu pot să nu satisfac cerințele audienței și să nu prezint imagini foarte, foarte sugestive ale atacului ucrainean din Sankt Petersburg, iar la final vă prezint niște hărți ale celor de la Deep State. Rusia, a lansat un atac cu rachete asupra orașului Harkiv. Azi noapte, bineînțeles, rușii la adăpostul nopții, asta fac ei, asta știu să facă, crime de război. Ei pe front sunt incapabili în momentul de față și atunci lansează atacuri, ultima oară atac asupra orașului Harkiv, în seara zilei de 3 iunie și din fericire încă nu sunt rapoarte despre victime ucrainene, dar atacul balistic cu rachete rusești rămâne. Imaginile din satelit Ventor arată pagube după atacurile cu drone ucrainene asupra terminalului petrolier din Sankt Petersburg și asupra corvetei rusești Boyki din Constant. Întâi prezentăm Boyki din Constant, care este lovit, se vede clar, este aici în această dană la reparații, dar ucrainenii n-au ținut cont de revizie, i-au făcut și ei o revizie acestei corvete și aici se văd foarte bine terminalele, tancurile petroliere din terminalul din Sankt Petersburg vizat de către loviturile de ieri. Nici situația în Crimea din Crimea ocupată temporar nu este mai bună. Autostrada de lângă Simferopol, unde sunt camioane de combustibil și aprovizionare rusești distruse pe marginea drumului, așa cum se pot observa. Ce făcea apărarea antiaeriană la Sankt Petersburg, antiaeriană rusească, bineînțeles, la Sankt Petersburg? Asta făcea apărarea aeriană la Sankt Petersburg, ne spun jurnaliștii de la Noel Reports, cu excepția câtorva arme ușoare. Iată atacul ucrainean cu drone. Oamenii încearcă să împuște dronele, nici măcar nu sunt puști mitralieră, ci sunt pistoale mitraliere cu care trăgeau, n-aveau nici trepiede,
Deci frumos, frumos. Iată cum circulă ucrainenii pe cerul rusesc. Și iată terminalul din Sankt Petersburg. Da? Vă las comentariile și zgomotul antiaeriene rusești. Ne bucurăm că rușii nu mai au sisteme antiaeriene suficiente și că ucrainenii reușesc să-i vizeze atât de, ia uite, atât de bine, atât de performant. Rușii sunt uimiți. În Sankt Petersburg, în prima zi al summitului, așa zis, summitul rusesc de la Sankt Petersburg, au fost mai multe ciuperci. Da. Înjurăturile, ia uite-le. Vi le-am prezentat și din satelit mai înainte, vi le prezint și din apropiere. Iată cu ce trag rușii și, bineînțeles, dronele ucrainene merg nestingerite, circulă nestingerite pe cerul rusesc. Mai am, pentru că, iată, forțele sistemelor fără pilot ucrainene au lovit corveta rusească Boyki în constant. Hai să vedem despre ce este vorba. Mi se pare foarte, foarte interesant. Corveta se găsea la Dană pentru a fi aici se face niște revizii, iar ucrainenii au reușit să-i facă o revizie finală, o revizie totală acestei corvete rusești din Marea Baltică, din Constant, care face parte din Sankt Petersburg, trebuie să spunem și pe asta, pentru că ucrainenii ieri au atacat în Marea Baltică, cred că au fost roiuri de 150-200 de drone ucrainene care au lovit în Marea Baltică obiectivele rusești, atât militare, iată cum a intrat acea dronă în picaj, cât și, bineînțeles, energetice, pentru că asta îi ustură pe ruși cel mai tare la buzunar. Da, bun, hai să mai mergem mai departe. Iată. Imagini din diferite unghiuri ale Sankt Petersburgului, se aud explozii în fundal, pe fundal, toate ne prezintă dezastrul în care se găsește în acest moment Rusia lui Vladimir Vladimirovici Putin. V-am promis mai multe astfel de imagini, așa că mă țin de promisiuni. Cei de la Exil Nova au făcut o treabă foarte bună ieri, publicând foarte, foarte multe astfel de imagini făcute. Aceste videoclipuri sunt făcute de către ruși, de către, ia uite ce ciupercă frumoasă, de către locatarii Sankt Petersburgului și, bineînțeles, ai suburbiilor din jurul Sankt Petersburgului, pentru că Sankt Petersburgul de ieri nu mai poate să fie numit un oraș sigur pentru ruși. Este al doilea oraș ca mărime după Moscova. Iată, ucrainenii au reușit să provoace niște daune semnificative, nu doar materiale, ci și de imagine lui Vladimir Putin. Mă întreb ce-o fi în capul delegațiilor din cele câteva zeci de țări care au ajuns la Sankt Petersburg ieri și au văzut peste tot ciupercile alea de foc și fum. Da? Vă mai prezint câteva, pentru că sunt foarte, foarte multe astfel de imagini din diferite unghiuri. Nu pot să nu satisfac cerințele publicului de a vedea astfel de imagini și să nu spun slava Ucrainei, pentru că ucrainenii au reușit în sfârșit să pună ursul rus cu botul pe labe. Iar proștii care se bucură, iată, proștii care se vor bucura că rușii vor ataca criminal populația civilă în blocuri, sunt și ei niște
oameni mărșavi, da? Lipsiți de onoare, care susțin agresorul, teroristul, criminalul Putin. Da? Peste tot vedeți aceste imagini foarte, foarte sugestive. Senatorul american Bill Keating, senator republican american, l-a contestat pe Marco Rubio în privința Ucrainei, invocând memorandumul de la Budapesta și spunând că Washingtonul și-a dat cuvântul Kievului după ce Ucraina a predat al treilea cel mai mare arsenal nuclear din lume. De asemenea, l-a criticat pe emisarul lui Trump, Steve Witkoff, pentru că a spus că Putin merită încredere și a avertizat că doar vorbele nu vor reuși să protejeze Ucraina și să oprească Rusia. Dacă apreciați materialele făcute de mine, pentru a ajuta canalul, nu ezitați să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la Animatura. Mulțumesc mult! Trecem în ziua 1562 a războiului din Ucraina. Комплект БК въебали. А знаешь, кто там? Кто? Помнишь, сегодня пацаны к нам приезжали? Да. Вот, это их база. Да ну нахуй! Да ну нахуй! Я его в рот ебал. Rafinăria din Saratov, lovită în mod repetat, confirmă avarierea unității de procesare primară LOU AVT6 a secțiunii de compresie-viscozitate a mai multor rezervoare și raioane de procesare. Rafinăria a fost probabil oprită parțial sau complet pentru evaluarea daunelor. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut, iată, 1300 de militari, 4 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 75 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete. Vedem că numărul total de sisteme, sau mijloace de apărare antiaeriană rusești au depășit 1400, mai precis 1403. De unde să mai aibă rușii să se mai și apere? Vedem că ucrainenii au reușit de asemenea să doboare peste 2100 de drone rusești. Și trecem pe repede înainte să vedem hărțile celor de la Deep State în ultimele 2 zile, pe 1 și pe 2, pentru că pe 3 încă nu este publicată. Herson vedem că n-au existat modificări ale fronturilor. În Zaporojie, de asemenea, observăm că nu sunt modificări, în afară de faptul că ucrainenii au reușit să elibereze săptămânile trecute și mai ales săptămâna trecută o bună porțiune, vreo 20 și ceva de kilometri pătrați, plus încă vreo 20 ceva, vreo 46 de kilometri pătrați, și observăm că totuși rușii au reușit un avans, nu foarte, foarte semnificativ, dar totuși un avans în această zonă a Kramatorskului. Vorbim despre aproximativ 2 km pătrați, se vede în această zonă hașurată. De asemenea, dacă dăm un ochi mai la nord către Kupiansk, observăm că în continuare în Kupiansk sunt lupte, dar vedem că rușii nu mai dețin, și doar o zonă gri, rușii nu mai dețin această zonă. Iată,
care o dețineau la începutul lunii mai. Acum, în luna iunie, sunt doar niște zone gri disputate. Și asta înseamnă că s-ar putea în curând să vedem pe hărțile celor de la Deep State și ale celor de la Institutul pentru Studiul Războiului că au reușit ucrainenii să elibereze Kupianskul după ce rușii au pretins acum o lună jumate, 2 luni, că l-au ocupat în întregime, oameni buni. Da, vedem și mai la nord regiunea Kharkiv, n-au existat modificări ale fronturilor. De asemenea, în Sumă, da, observăm că frontul este stabil. Așadar, rușii au pierdut 1300 de militari ca să ocupe 2 km pătrați ieri. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!